Insula Corsica era un loc unde vântul mării aducea nu doar sarea și mirosul algelor, ci și whispers de rebeliune, de mândrie rănită, de glorii pierdute și speranțe care refuzau să moară. În această lume fragmentată între Italia și Franța, între tradițiile vechi și ordinea nouă impusă de puterea continentală, creștea un băiat cu ochii întunecați și un foc interior care părea să ardă mai puternic decât razele soarelui mediteranean. Napoleone di Bonaparte nu era încă Napoleon Bonaparte, nu era încă legendă, nu era încă împăratul care avea să zguduie Europa până în temelii. Era doar un copil morocănos, cu genele proeminente ale insulei, cu accent corsican gros când vorbea franceza care îi venea greu pe limbă, cu o fire orgolioasă, moștenită de la tatăl său Carlo și o intensitate neobișnuită care îl făcea diferit de ceilalți copii din Ajaccio. Corsica fusese vândută Franței de genovezi în momentul cel mai umilitor posibil și familia Bonaparte se găsise într-o poziție delicată, prinsă între loialitatea față de insula natală și necesitatea de a face compromisuri cu noi stăpâni. Carlo Bonaparte, advocat ambițios și abil navigator al apelor politice tulburi, alegese să se apropie de autoritatea franceză, o decizie care îi aducea beneficii practice, dar și priviri pline de reproș din partea unor corsicani mai puritani în patriotismul lor. Pentru tânărul Napoleon, această dualitate devine fundația pe care se construiește întreaga sa identitate fragilă, această tensiune permanentă între ce simte în inimă și ce îi dictează mintea pragmatică. Insula îl chema cu rădăcinile ei adânci, cu memoria pământului unde își îngropase strămoșii, cu parfumul machiei care acoperea dealurile și care părea să conțină în sine esența libertății sălbatice. Dar Franța îi oferea ceva ce Corsica nu putea, o cale către o lume mai mare, către educație, către putere, către posibilitatea de a deveni mai mult decât un simplu corsican prins într-o insulă uitată de istorie. Când pleacă spre continentul francez, Napoleon are doar 9 ani și inima plină de resentimente. La școala militară de la Brienne-le-Château, băiatul din sud devine ținta glumelor crude ale colegilor săi, aristocrați francezi care văd în el un provincial ridicol, un barbaro care nu știe să pronunțe corect cuvintele lor rafinate, care mănâncă altfel, care gândește altfel, care poartă în el o furie pe care nu o înțeleg. Numele lui sună comic pentru urechile lor, Napoleone di Bonaparte. Prea italian, prea exotic, prea străin pentru a fi acceptat în cercul lor exclusivist. Îl numesc Le Petit Caporal, micul caporal, dar nu cu afecțiune, ci cu batjocură. Și fiecare râs, fiecare glumă, fiecare privire de superioritate se depune ca o piatră peste inima lui tânără, construind un zid de mândrie rănită și determinare febrilă. El se retrage în cărți, în matematică, în geografia care îi arată hărți ale lumii pe care visează să o cucerească, în istoria marilor comandanți care au transformat slăbiciunea în forță prin pura voință. Alexandre cel Mare devine obsesia lui, Cezar devine modelul lui, Hannibal devine profesorul lui neoficial în arta de a transforma dezavantajele în victorii. Dar în aceste nopți reci de la Brienne, când zăpada acoperea curtea școlii și sunetul vântului părea să-i whisper numele insulei îndepărtate, Napoleon simțea o singurătate care îi rodea sufletul mai profund decât orice insulță a colegilor. Nu era doar singurătatea fizică a celui care nu are prieteni, era o singurătate existențială mai adâncă, sentimentul că nu aparține nicăieri, că este suspendat între două lumi, fără să fie cu adevărat acceptat în niciuna. Corsica îl respinsese prin plecarea lui, sau așa simțea el în momentele de melancolie intensă, iar Franța nu-l dorea decât ca pe un instrument util, un soldat format în armata ei, o piesă mică, într-un mecanism uriaș care nu avea nevoie să-i cunoască numele sau sufletul. În acest vid afectiv, imaginația lui devenea refugiul suprem. Visurile de glorie compensau lipsa afecțiunii prezente, iar proiectele grandioase pe care le schița în caietele sale personale erau substitute imperfecte pentru conexiunile umane pe care nu știa cum să le creeze. Când ajunge la École Militaire din Paris în 1784, Napoleon este deja format într-un anumit sens, blindat împotriva respingerii, dar și însetat de recunoaștere,
capabil de concentrare intensă asupra obiectivelor, dar și vulnerabil în fața aprobării sau dezaprobării celorlalți. Parisul îl fascina și îl speria în egală măsură, această metropolă uriașă unde totul părea posibil și în același timp inaccesibil pentru un provincial fără conexii sau avere. Străzile erau pline de o energie care îl electriza. Cafenelele bâzâiau de discuții despre idei noi care începeau să fermenteze în subteranele societății franceze. La biblioteci descoperea cărți care îi deschideau minți și îi provocau certitudinile, iar spectacolul inegalității flagrante dintre aristocrația opulentă și poporul care muncește în sărăcie îi alimenta sentimentele deja conflictuale despre justiție și ordine socială. Cursurile militare îi veneau ușor. Artileria devine specialitatea lui naturală, pentru că necesita matematică precisă și gândire strategică, exact abilitățile în care excelează, iar profesorii observă în acest tânăr corsican morocănos o inteligență ascuțită care compensează lipsa lui de eleganță socială. Dar în plin Paris, în această epocă când are 16-17 ani și corpul său se transformă din adolescent în bărbat tânăr, Napoleon experimentează ceva complet neașteptat, care îi zguduie întreaga arhitectură emoțională atent construită, ceva pentru care toate cărțile despre tactici militare și toate studiile despre campanii istorice nu-l pregătiseră deloc. Se îndrăgostește și această iubire nu este un exercițiu strategic sau o operațiune planificată rațional, ci o avalanșă de sentimente care îl copleșește complet și îi arată cât de neprotejat este în realitate sub armura de mândrie și ambiție. Ea nu era nici aristocrată pariziană cu toaleta elaborată și maniere rafinate, care oricum l-ar fi privit cu dispreț pe acest provincial sărac, nici o fată din familia unui coleg ofițer care ar fi putut reprezenta o alianță strategică utilă, ci ceva mult mai complicat și imposibil, cineva care aparținea unui alt registru complet al experienței sale. Caroline era corsicană și acest detaliu simplu conținea în el întreaga poveste a imposibilității lor. O întâlnise în timpul unei permisii petrecute acasă în Corsica, într-una din acele perioade scurte, când revenea la Ajaccio să-și vadă familia și să respire din nou aerul insulei care îi alimenta visurile nostalgice. Ea era fiica unui vechi prieten al familiei Bonaparte, o conexiune care datată din vremurile când corsicanii se uneau împotriva stăpânirii genoveze și casa lor era un loc unde Napoleon fusese primit întotdeauna cu căldură genuină, o raritate în experiența lui marcată de atâtea respingeri. Caroline avea 15 ani când se reîntâlnesc după absența lui lungă pe continent și transformarea ei din copila pe care o ține-și minte în această ființă luminoasă care îi taie respirația este completă. Nu era frumoasă în sensul convențional al epocii, nu avea bălețea alabastrină idealizată în portretele aristocratice, nici grația studiată a doamnelor din saloanele pariziene, dar avea ceva mult mai tulburător, o vitalitate naturală care radiază din fiecare mișcare, un zâmbet care părea să aprindă ceva în pieptul lui Napoleon, ochi căprui cu reflexe aurii când lumina soarelui corsican se frângea prin fereastra de lemn a casei lor modeste. Prima oară când o vede din nou, Caroline stă în grădina casei ajutând mama ei să culeagă roșii coapte și cântă în dialectul corsican o melodie veche, pe care Napoleon o recunoaște din copilărie. Și vocea ei are o calitate care îi provoacă o durere dulce, inexplicabilă în piept, un sentiment atât de intens încât pentru moment uită complet să respire. Ea ridică privirea și îl vede pe Napoleon stând în prag, devin roșie într-un mod fermecător care îi accentuează frumusețea naturală și spune numele lui cu o familiaritate care conține în ea toată căldura insulei și toate amintirile copilăriei pe care el încearcă deseori să le înghețe pentru a putea funcționa în lumea rece a școlii militare și a ambițiilor continentale. Napoleon, zice ea simplu, ai crescut atât de mult și în aceste cuvinte banale el aude ceva mai mult, o recunoaștere a transformării sale, dar și o nostalgie pentru ceea ce a fost pierdut în procesul acestei transformări. În următoarele săptămâni, Napoleon găsește toate scuzele posibile pentru a vizita casa familiei Caroline, oferindu-se să ducă mesaje de la mama lui sau cărți împrumutate tatălui ei,
inventând pretexte transparente pe care adulții le văd cu amuzament blând, dar pe care le tolerează cu bunăvoință. Caroline și Napoleon încep să petreacă timp împreună sub pretextul prieteniei copilăriei reînnoite. Plimbări pe dealurile acoperite de machis, unde parfumul rozmarinului sălbatic și lavandei se amestecă cu briza mării, conversații nesfârșite pe malul mării, unde valurile Mediteranei își continuă dansul veșnic, indiferent de dramele umane minuscule care se desfășoară pe țărm. Ea îl ascultă când vorbește despre visurile lui grandioase de a scrie istoria Corsicii și de a face din insula lor ceva important în ochii lumii, și în loc să râdă de această presumpție ca alții făcuseră, Caroline îl ia în serios cu o gravitate care îl umple de recunoștință și îl face să vorbească și mai mult, dezvăluind părți din sufletul său pe care le-a ținut ferecate de ochii altora. Napoleon descoperă că în prezența Caroline poate fi o versiune diferită a lui însuși, nu soldatul rigid care trebuie să demonstreze constant competența pentru a compensa originile inferioare, nu corsican furios care poartă perpetu supărare împotriva destinului, ci pur și simplu un băiat tânăr care se îndrăgostește pentru prima oară și experimentează vulnerabilitatea dulce a acestei stări. Ea îi arată noi perspective asupra insulei pe care credea că o cunoaște complet, interpretări ale legendelor locale pe care mama ei îi le povestise diferit de cum le auzise el în copilărie, perspective despre viață care nu se reduceau la ambiție și strategie, ci includeau frumusețe, conexiune. Momentul prezent trăit plenar. Când Caroline râde la una din glumele lui stângace, Napoleon simte o bucurie mai pură decât orice satisfacție intelectuală pe care o obținuse rezolvând probleme complexe de balistică, și această realizare este în același timp minunată și înfricoșătoare, pentru că îi arată că există domenii ale experienței umane unde inteligența lui acută și voința feroce nu sunt suficiente. Dar chiar în mijlocul acestei idile fragile, Napoleon simte deja umbrele imposibilității care se adună la orizont. Este prea inteligent să nu vadă obstacolele, prea pragmatic să se abandoneze complet fantasiei că această poveste poate avea un final fericit. Prima problemă este situația lui materială precară. Este un student militar sărac care depinde de bursa regală pentru educație, nu are proprietăți sau venituri proprii, viitorul lui este incert și depinde de performanța în armată, unde promovarea vine greu pentru cineva fără conexii aristocratice. Cum ar putea cere mâna Caroline când nu poate oferi nimic concret, când nu știe dacă în 2 ani va fi un ofițer decorat sau un corsican șomer întors pe insulă în dezgrație? Tatăl lui Carlo începuse deja să vorbească despre necesitatea ca fiii săi să facă alianțe utile prin căsătorie, alianțe care să consolideze poziția familiei Bonaparte în noua ordine socială dominată de Franța, și în această logică pragmatică nu era loc pentru iubirea romantică față de fiica unui corsican modest, fără influență politică sau avere substanțială. A doua problemă este mai profundă și mai dureroasă. Napoleon începe să realizeze că iubirea pentru Caroline îl ancora într-un mod care complică viziunea lui grandioasă despre viitor. Visurile lui implică plecare, cucerire, transformare continuă, o viață dedicată ambițiilor care nu permit stabilitate domestică liniștită pe o insulă mediteraneană uitată de istorie. Dacă se căsătorește cu Caroline și rămâne în Corsica, devine ce? Un funcționar local, un avocat mediocru ca tatăl său, un om care își petrece viața în limitele geografice înguste ale unei insule mici când visează să cunoască întreaga Europa. Dar dacă pleacă și o lasă în urmă, cum poate trăi cu această pierdere? Cum poate funcționa știind că a sacrificat singura persoană care l-a făcut să se simtă complet acceptat și iubit pentru cine este cu adevărat? Această dilemă îl torturează în nopțile petrecute în patul îngust din camera sa, din casa familiei Bonaparte, când ascultă respirația uniformă a fraților mai mici care dorm și se întreabă ce fel de om devine cineva care alege ambiția în locul iubirii. Caroline pare să simtă această tensiune, chiar dacă Napoleon nu o verbalizează explicit. Și într-o după-amiază, când stau pe o stâncă privind marea, care se întinde la infinit către orizontul, unde cerul și apa se confundă, ea vorbește despre viitor într-un mod care îi strânge inima.
Spune că înțelege că Napoleon este destinat unor lucruri mai mari decât această insulă mică, că ea a văzut întotdeauna ceva special în el, chiar când erau copii, și că nu ar vrea niciodată să fie lanțul care îl ține pe loc. Generozitatea acestor cuvinte este insuportabilă pentru Napoleon. Preferința unei interdictări externe clare față de această acceptare sacrificială care îi pune întreaga responsabilitate pe umerii lui. Dacă tatăl ei ar fi refuzat categoric orice legătură, sau dacă ea însăși l-ar fi respins ca inadecvat, ar fi fost mai ușor paradoxal, ar fi putut transforma durerea în furie și furita în combustibil pentru ambiție. Dar această iubire reciprocă, recunoscută, dar imposibilă, această înțelegere că se iubesc, dar că circumstanțele sunt împotriva lor, aceasta este o tortură mult mai rafinată. Își spun adio când Napoleon trebuie să se întoarcă pe continent pentru a-și continua studiile, și despărțirea este și momentul când ambii recunosc implicit că ceea ce au împărtășit nu poate continua, că distanța geografică este doar expresia exterioară a unei imposibilități mai fundamentale. Caroline plânge și Napoleon simte propria gâtlej strânsă de emoție, dar nu-și permite să verse lacrimi, pentru că s-a antrenat ani de zile să nu arate vulnerabilitate. Și această stoicism forțat face momentul și mai dureros. Ea îi dă o panglică simplă pe care o purta în păr, un obiect fără valoare materială, dar încărcat cu semnificație sentimentală imensă, și Napoleon o ia și o presează la piept cu o intensitate care vorbește despre disperarea pe care nu o poate exprima în cuvinte. Îi promite că va scrie și ea promise să răspundă, și amândoi știu că aceste litere vor fi moduri de a prelungi despărțirea gradual mai degrabă decât punți reale spre o reuniune viitoare. Pe vas către continentul francez, Napoleon stă pe punte ore întregi, privind cum Corsica devine din ce în ce mai mică la orizont, până dispare complet, și simte că o parte din el rămâne acolo, îngropată în pământul insulei sau poate încorporată în ființa lui Caroline. Durerea este atât de acută încât este aproape fizică, o greutate în piept, care îi face respirația dificilă, și se întreabă dacă astfel se simte întotdeauna când pierzi ceva esențial, dacă adulții care par atât de cinici și pragmatici au cu toții astfel de cicatrici ascunse rezultate din pierderi similare. Când ajunge la Paris, orașul îi pare și mai străin și mai ostil decât înainte. Zgomotul străzilor îl irită, superficialitatea conversațiilor din cafenele îl disgusts, iar chiar și studiile care îl fascinau înainte acum îi par futile în comparație cu golul din sufletul lui. Scrie către Caroline litere lungi și pasionate, care dezvăluie mult mai mult despre viața lui interioară decât a împărtășit vreodată cu altcineva. Descrie Parisul nu ca turist impresionat, ci ca exilat nostalgic, care compară totul defavorabil cu casa. Filosofează despre natura destinului și a sacrificiului într-un mod care este simultan adolescentin în excesul emoțional și remarcabil de matur în profunzimea reflecției. Caroline răspunde cu litere mai scurte, dar la fel de sincere. Povestește despre viața de zi cu zi în Corsica, care continuă neschimbată în absența lui. Menționează ocazional pretențenții care încep să se intereseze de ea, și această informație îl învârte pe Napoleon în fiecare dată, chiar dacă știe că nu are dreptul să fie gelos. Corespondența lor devine un ritual care îi structurează lunile. Napoleon numără zilele până când o nouă scrisoare ar trebui să sosească, și când întârzie se scufundă în anxietate irațională că ceva s-a schimbat sau că Caroline a uitat de el. Dar distanța și timpul fac ceea ce fac întotdeauna, erodează treptat intensitatea conexiunii, indiferent de cât de sincere sunt sentimentele. Literele lui Napoleon rămân pasionate, dar devin gradual mai rare pe măsură ce responsabilitățile militare își pun presiunea lor, evenimentele din viața lui de zi cu zi îl absorbă, și când în sfârșit găsește timp să scrie, descoperă că a trecut o lună și că povestea pe care voia să o împărtășească acum pare depărtată și mai puțin relevantă. Răspunsurile lui Caroline încep și ele să vină mai rar. Tonul lor devine mai rezervat nu din răutate, ci din autoprotecție necesară. Este prea dureros să menții o intimitate emoțională când fizic ești separată și când viitorul nu oferă nicio perspectivă reală de reuniune. Ambii
încep să simtă ceea ce nu vor recunoaște explicit, că această poveste se termină nu cu o ruptură dramatică, ci cu o estompare treptată, un sfârșit trist și prozaic pentru ceva care a fost atât de intens cândva. În 1787, când Napoleon are 18 ani și se pregătește să devină locotenent în armată, primește o scrisoare de la mama lui, care conține vești care îi confirmă ceea ce deja începuse să bănuiască. Caroline se căsătorește cu un negustor prosper din Bastia, un om cu 20 de ani mai în vârstă decât ea, dar stabil financiar și respectat în comunitate, exact tipul de alianță prudentă pe care familiile corsicane o prețuiau. Mama lui Napoleon scrie despre asta într-un ton neutru, ca despre o știre oarecare din insulă, neștiind sau alegând să ignore faptul că această informație îi distruge fiului ei ceva fragil și prețios. Napoleon citește scrisoarea în cazarma lui militară, înconjurat de colegii ofițeri, care glumesc zgomotos despre o ieșire la taverna locală și contrast între zgomotul lor vesel și devastarea lui interioară este atât de mare încât simte că trăiește în două realități complet separate. Nu este furios pe Caroline și această absență a furiei face totul și mai trist. Înțelege perfect de ce ia această decizie. Singurul viitor rezonabil care îi se deschidea ca femeie fără avere extraordinară într-o societate care oferea femeilor foarte puține opțiuni de autodeterminare. Ea făcea ce trebuia făcut, ce familia ei aștepta, ce circumstanțele dictau și faptul că o iubise pe când aveau 15-16 ani era o amintire frumoasă, dar nu o bază pentru a-și construi viața. Napoleon recunoaște logica acestei decizii și încă îl doare teribil, pentru că logica și emoția trăiesc în compartimente separate ale ființei umane și pot coexista în contradicție perfectă. Se întreabă dacă Caroline gândește la el în noaptea dinainte de nuntă, dacă regretă măcar puțin această alegere pragmatică, dacă în intimitatea gândurilor ei păstrează un colț special pentru amintirea acelor după amiezi, pe dealurile Corsicii, când ambii fuseseră liberi să viseze la imposibiluri. Pierderea lui Caroline marchează Napoleon într-un mod pe care el însuși nu îl înțelege complet imediat, dar care devine evident retrospectiv în modul în care abordează relațiile ulterioare. Ceva se închide în el după această experiență, o capacitate de vulnerabilitate completă pe care nu o va mai recupera niciodată, o dispoziție de a prioritiza conexiunea emoțională peste considerente strategice pe care o pierde, poate permanent. În anii care urmează, Napoleon are diverse aventuri și întâlniri romantice, dar toate poartă o calitate tranzacțională sau superficială, care contrastează brutal cu puritatea sentimentelor pe care le avusese față de Caroline. Cu femeile din Paris cu care interacționează social, adoptă un cinism defensiv, le vede prin lentilele pragmatismului și ale calculului social mai degrabă decât cu ochii proaspeți ai unui tânăr îndrăgostit. Când în cele din urmă se căsătorește cu Josephine ani mai târziu, va fi o pasiune intensă, dar complicată, marcată de gelozie și nesiguranță și manipulare reciprocă, o poveste de dragoste adultă, cu toate compromisurile și dezamăgirile pe care maturitatea le aduce, complet diferită de inocența relativă a primei iubiri corsicane. Dar în nopțile când nu poate dormi și permite gândurilor să rătăcească necontrolat, Napoleon se întoarce uneori cu mintea la acele câteva săptămâni din Corsica, când avea 17 ani și totul părea posibil, când iubirea părea mai importantă decât ambiția și când viitorul nu era încă scris în piatră. Își amintește vocea lui Caroline cântând în grădină, căldura mâinii ei în mâna lui când se plimbau pe plajă, modul în care râdea cu capul aruncat înapoi și ochii închis când spunea ceva care o amuza cu adevărat. Aceste amintiri sunt dulci și dureroase simultan, mementouri ale unui drum neapucat și ale unui Napoleon alternativ care ar fi putut exista dacă ar fi făcut alegeri diferite. Se întreabă uneori, în aceste momente rare de introspecție deplină, dacă a meritat, dacă gloria pe care o caută atât de obsesiv poate compensa vreodată căldura simplă a unei vieți trăite alături de cineva care l-a iubit când nu era nimeni special, când era doar un băiat morocănos cu accent ridicol și vise grandioase.
Există un moment specific în 1796, când Napoleon este deja general și tocmai obținuse victorii spectaculoase în Italia, când trece prin Bastia într-o călătorie oficială și știe că Caroline trăiește acolo cu soțul ei și copiii pe care i-a născut între timp. Se gândește să o caute, doar pentru a vedea ce a devenit viața ei, pentru a verifica dacă este fericită sau dacă măcar confortabilă în alegerile pe care le-a făcut. Dar în cele din urmă nu o face. Decide că este mai bine să păstreze amintirea nealterată decât să o confrunte cu realitatea probabil banală a vieții domestice a lui Caroline, o realitate care ar putea profana cumva puritatea memoriei. Această decizie de a nu căuta, de a lăsa trecutul în trecut, este poate cel mai adult lucru pe care Napoleon îl face în relație cu Caroline, o recunoaștere că unele lucruri sunt menite să rămână nefinalizate și că nu toate poveștile necesită epiloguri. Panglica pe care Caroline i-o dăduse la despărțire, acel obiect minor și simbolic, Napoleon o păstrează ani de zile într-un loc secret în bagajele sale personale, un artefact al unei alte vieți pe care ar fi putut-o trăi. Este păstrată alături de câteva litere timpurii pe care le primise de la ea, documente pe care le recitește foarte rar, dar pe care nu le poate arunca niciodată. În timpul campaniilor militare, când călătorește prin Europa cu o armată și transformă harta politică a continentului, această panglică simplă de țesătură decolorată călătorește cu el, martor silențios, la distanța uriașă, parcursă de băiatul care fusese odată suficient de tânăr și suficient de nevinovat, încât să creadă că iubirea poate fi suficientă. În memoriile scrise mult mai târziu, când este exilat pe St. Helena și are tot timpul din lume pentru reflecție, Napoleon nu menționează niciodată explicit numele lui Caroline, păstrând această parte a vieții sale privată, chiar și în momenți când împărtășește detalii intime despre altceva. Dar există pasaje unde vorbește abstract despre sacrificiile necesare pentru a atinge grandoarea, despre prețul pe care ambiția îl extrage din viața personală, despre momentele când s-a întrebat dacă drumul ales merita renunțările impuse. Cei care îl cunosc bine și citesc aceste pasaje recunosc că vorbește despre ceva specific, chiar dacă nu numește acel ceva, că există o rană veche care nu s-a vindecat niciodată complet, în ciuda tuturor gloriilor ulterioare. Ironia cruelă este că Napoleon ajunge să aibă tot ce visa, când era adolescent îndrăgostit și incapabil să ofere lui Caroline un viitor sigur, ajunge să fie împărat și să comande armate și să redeseneze granițe și să facă ca numele lui să fie cunoscut în fiecare colț al Europei, dar în momentul când are toate acestea, descoperă că nu mai simte satisfacția pe care o anticipa, că victoriile sunt mai puțin dulci decât imaginase și că puterea nu umple golul pe care îl simte uneori în piept când se gândește la ce a pierdut pe drum. Există o melancolie profundă care îl însoțește chiar și în momentele de triumf maxim, un sentiment că toată această glorie externă este construită pe fundația unei pierderi interne pe care nu o poate recupera niciodată. În ultimii săi ani pe St. Helena, când corpul îl trădează și energia care îl consumase toată viața se stinge încet, Napoleon vorbește uneori cu companionii săi de exil despre Corsica într-un mod care îi surprinde, cu o nostalgie care transcende geografia și ajunge la ceva mai fundamental despre identitate și apartenență. Descrie insula cu detalii pe care nu le-ar păstra în memorie cineva care a plecat definitiv. Culorile apusului văzute de pe dealurile din spatele Ajaccio, sunetul valurilor lovindu-se de stâncile din sud, parfumul machiei în lunile calde de vară. Ascultătorii săi observă că vocea lui se schimbă când vorbește despre aceste lucruri, devine mai moale și mai tânără cumva, ca și cum accesează o versiune anterioară a lui însuși, păstrată intactă undeva în straturile adânci ale memoriei. Și poate în acele conversații, când evocă Corsica cu o tandreță neobișnuită, Napoleon se gândește și la Caroline. Deși nu rostește niciodată numele ei cu voce tare, poate imaginează cum ar fi arătat viața alternativă pe care ar fi putut-o avea dacă ar fi rămas pe insulă și s-ar fi căsătorit cu ea și ar fi avut copii care vorbeau dialectul corsican și ar fi lucrat la o meserie modestă și ar fi murit bătrân și necunoscut în afara granițelor insulei. Ar fi fost o viață fericită,
se întreabă el în aceste momente de introspecție finală. Ar fi fost suficient să fii iubit de o persoană într-un mod pur și necondiționat, în loc să fii admirat de milioane care nu te cunosc cu adevărat? Și răspunsul la această întrebare nu vine niciodată clar, pentru că speculația despre vieți netrăite este un exercițiu fără rezoluție posibilă. Există o scrisoare pe care Napoleon o scrie în 1786, imediat după ce s-a întors pe continent de la acea ultimă permisie în Corsica, când a văzut-o pe Caroline și când a simțit deja că lucrurile se schimbă ireversibil. O scrisoare pe care nu o trimite niciodată, dar o păstrează în hârtiile sale personale. Când această scrisoare netrimisă scrie cu o onestitate brutală pe care nu și-o permite în corespondența reală, recunoaște că este sfâșiat între două versiuni ale viitorului și că nu știe cum să aleagă între ele fără să se trădeze pe sine însuși într-un fel fundamental. Scrie că atunci când este cu Caroline, simte o pace pe care nu o experimentează nicăieri altundeva. O senzație de a fi acasă în propriul trup și suflet care contrastează violent cu agitația constantă ce îl caracterizează restul timpului. Dar scrie și că această pace îl sperie pentru că îl face să uite de ambiții, îl face să considere posibilitatea unei vieți simple, care ar însemna renunțarea la tot ce și-a imaginat pentru sine de când era suficient de mare să aibă visuri proprii. În această scrisoare netrimisă, Napoleon articulează o tensiune pe care o va purta în interior restul vieții, tensiunea între nevoia de intimitate autentică și teama de vulnerabilitatea pe care această intimitate o impune, între dorința de a fi cunoscut complet de altcineva și instinctul de a păstra secrete și distanță pentru a menține controlul. Cu Caroline avusese o clipă, când aceste defensive scăzuseră complet, când se simțise suficient de în siguranță să arate cine era cu adevărat sub toate straturile de ambiție și compensare pentru insecuritățile copilăriei. Dar această experiență, oricât de frumoasă, îi arătase și cât de periculoasă este această vulnerabilitate, cum deschiderea completă față de altcineva îți oferă putere asupra ta care poate fi folosită pentru a te răni. Și după pierderea lui Caroline, o parte din Napoleon decide că nu va mai risca această vulnerabilitate niciodată, că este mai sigur să păstrezi o parte din tine inaccesibilă chiar și pentru cei mai apropiați. În relațiile ulterioare, această lecție învățată din prima dragoste pierdută se manifestă în moduri subtile, dar profunde. Cu Joséphine, pe care o va iubi cu o intensitate care îl surprinde chiar pe el însuși, Napoleon oscilează între devotament exagerat și distanță calculată, între declarații de dragoste pasionate, care ar părea ridicole din partea unui general dur, și momente de răceală strategică, când îi amintește că este capabil să trăiască fără ea, dacă circumstanțele ar cere-o. Cu amantele ocazionale pe care le are de-a lungul anilor, menține întotdeauna o barieră clară între plăcerea fizică și implicarea emoțională profundă, tratându-le cu o curtoazie distantă care le ține la distanță sigură de interiorul lui autentic. Nimeni nu primește din nou accesul complet pe care Caroline îl avusese pentru acea perioadă scurtă, nimeni nu ajunge să vadă Napoleon complet neapărat de armura psihologică pe care și-o construiește grămadă peste grămadă pe măsură ce anii trec și succesele se acumulează. Dar armura, oricât de groasă, nu este niciodată complet impermeabilă și există momente de-a lungul vieții când ceva o sparge neașteptat și revelează fragilitatea ascunsă de desubt. În 1799, când Napoleon se întoarce din Egipt și află că Joséphine îl înșelase în absența lui, reacția sa este disproporționată față de circumstanțele obiective, o furtună de gelozie și durere care surprinde pe toți cei din jurul lui prin intensitatea ei. Logica ar sugera că un om pragmatic ca Napoleon ar trata infidelitatea conjugală ca pe o problemă tehnică de rezolvat, fie prin divorț discret, fie prin acceptarea tacită a modului în care aristocrația franceză abordează căsătoria. Dar reacția lui nu este deloc logică sau controlată, este viscerală și dezorientată, și cei care îl cunosc bine recunosc că această reacție vine dintr-un loc mult mai adânc decât relația actuală cu Joséphine. Vine din rana veche care nu s-a vindecat niciodată complet, din amintirea pierderii lui Caroline și din teama recurentă
că iubirea este ceva care poate fi luat oricând de circumstanțe sau de alegerile altor oameni. Napoleon iartă în cele din urmă pe Joséphine, sau cel puțin continuă căsătoria, dar ceva se schimbă definitiv după acest episod. O ultimă bucată de naivitate romantică care supraviețuise cumva de-a lungul anilor dispare și este înlocuită cu un pragmatism mai complet și mai rece. Căsătoria devine din ce în ce mai mult o instituție politică și mai puțin o conexiune emoțională, și când în final divorțează de Joséphine pentru a se căsători cu Marie-Louise de Austria, decizia este luată pur pe baze strategice de necesități dinastice, fără nicio pretenție că iubirea ar fi un factor relevant. Cu Marie-Louise, Napoleon nu încearcă nici măcar să creeze iluzia intimității profunde. Relația este de la început clarificată ca o alianță între imperii, nu ca o poveste de dragoste, și acest cinism complet este în mod pervers mai onest decât confuzia emoțională a relației cu Joséphine. Dar chiar și în această perioadă târzie a vieții, când a devenit împăratul francezilor și joacă șah geopolitic cu monarhii Europei, există indicii că Napoleon nu a uitat lecțiile emoționale ale tinereții. În tratamentul față de soldații simpli din armata sa, arată uneori o empatie surprinzătoare care contrastează cu reputația sa de comandant dur, dispus să sacrifice mii pentru obiective strategice. Știe numele multor soldați obișnuiți, își amintește detalii despre familiile lor, vorbește cu ei într-un mod direct care ignoră complet ierarhiile rigide ale structurii militare. Această capacitate de a se conecta cu oamenii obișnuiți, chiar când stă atât de sus pe scara socială, vine poate din propria sa experiență de a fi fost marginalizat și respins, din amintirea cum se simțea să fie considerat inferior de cei care aveau privilegiul nașterii. Caroline îl acceptase când era nimeni special și poate din recunoștință pentru acea acceptare timpurie, Napoleon acordă un anumit respect băiețelor săraci din armata sa care îi amintesc de propriul său trecut. Există și momente când duritatea lui calculată cedează în fața unor gesturi de generozitate aparent iraționale, care sugerează că sub straturile de pragmatism mai există urme ale băiatului care odată a iubit fără rezerve. Când aude despre un soldat din armata sa care este despărțit de iubita lui din cauza opoziției familiei fetei, Napoleon intervine personal pentru a facilita căsătoria, folosind autoritatea imperială pentru a rezolva o dramă romantică minusculă, care obiectiv nu are nicio importanță strategică sau politică. Cei din jurul său sunt uluiți de acest interes pentru detalii sentimentale care par complet sub demnitatea unui împărat. Dar Napoleon simte o conexiune cu această poveste care reflectă propria sa experiență de tineret și, ajutând acest cuplu necunoscut, poate vindecă simbolic ceva din propria sa rană veche. În rapoartele scrise de cei care îl însoțesc pe Napoleon în exilul de pe Elba în 1814, există observații despre starea sa emoțională care dezvăluie mult despre unde a ajuns după toate acestea. Descriu un om haunted de amintiri și regrete, cineva care își revizuiește mental alegerile vieții și se întreabă dacă drumul ales a meritat costurile plătite. Napoleon vorbește obsesiv despre Corsica în această perioadă, despre dorința de a revedea insula înainte de a muri, despre nevoia de a se reconecta cu rădăcinile pe care le-a tăiat când a plecat la 9 ani. Planifică chiar o vizită în Ajaccio, dar circumstanțele politice complicate o fac imposibilă și această imposibilitate de a se întoarce fizic acasă devine metaforă pentru imposibilitatea mai largă de a recupera orice lucru din trecutul pierdut. Când evadează de pe Elba și se întoarce în Franța, pentru ultimele 100 de zile ale puterii, Napoleon este un om schimbat de experiența exilului, mai sumbru și mai conștient de propria mortalitate. Campania care duce la Waterloo este marcată de o energie disperată care contrastează cu strălucirea strategică cool a victoriilor timpurii. Este energia cuiva care știe că acesta este ultimul său pariu și că dacă eșuează, nu va mai exista o altă șansă. Când pierde în final și realizează că totul s-a terminat cu adevărat, reacția sa nu este de furie sau negare, ci de o oboseală profundă, o resemnare care sugerează că o parte din el este chiar ușurată, că lupta s-a încheiat și că nu mai trebuie să susțină greutatea ambițiilor imposibile.
Pe St. Helena, în exilul final de unde nu va mai exista evadare, Napoleon are timp nelimitat pentru reflecție și conversație cu micul grup de tovarăși care l-au urmat în această închisoare la capătul lumii. Dictează memorii și comentarii despre campaniile sale militare, analizează deciziile tactice și explică raționamentul strategic din spatele mișcărilor care au uimit Europa, dar între aceste materiale tehnice apar și digresiuni personale mai rare, dar mai revelătoare. Vorbește despre natura ambiției și despre modul în care ea consumă pe cei care o posedă, despre prețul singurătății care vine cu puterea, despre ironia că cu cât deții mai mult control asupra lumii externe, cu atât ai mai puțin control asupra lumii tale interioare. Într-una din aceste conversații târzii, Napoleon face o observație care îi surprinde pe ascultători prin claritatea sa emoțională. Spune că dacă ar putea să trăiască viața din nou, ar acorda mai multă atenție momentelor mici de conexiune umană și mai puțină alergării după glorie efemeră. Spune că victoriile militare pe care le-a câștigat sunt deja uitate sau distorsionate de istorie, că imperiul pe care l-a construit s-a prăbușit în câțiva ani, dar că amintirile celor câteva relații autentice pe care le-a avut rămân vii și prețioase chiar când totul altceva s-a destrămat. Nu numește pe Caroline explicit în această conversație, dar cei care îl ascultă simt că vorbește despre ceva specific, despre o pierdere particulară care a definit toate pierdirile ulterioare. În ultimele săptămâni ale vieții, când boala care îl va ucide progresează rapid. Și Napoleon știe că sfârșitul este aproape, cerințele sale devin mai simple și mai orientate spre trecut. Cere să fie îngropat în uniforma de colonel a gardei imperiale, nu în hainele opulente de împărat, alegând să fie asociat cu identitatea sa militară timpurie mai degrabă decât cu fastul ulterior. Cere ca inima să-i fie trimisă înapoi în Franța, dacă este posibil, dorind ca măcar o parte din el să se întoarcă pe pământul european pe care l-a marcat atât de profund. Și într-o cerință care surprinde pe toți cei prezenți, cere ca panglica veche decolorată, pe care o păstrase atâția ani să fie pusă în sicriu cu el, acest obiect minor care nu înseamnă nimic pentru istorie, dar care conține pentru el însemnătatea unei întregi vieți alternative netrăite. Când Napoleon moare în mai 1821, cei care îi inventariază bunurile personale găsesc acea panglică împreună cu câteva litere vechi îngălbenite de timp și nimeni nu înțelege semnificația acestor obiecte aparent banale care au călătorit cu împăratul prin toată Europa și până la capătul lumii. Literele sunt scrise într-un dialect corsican pe care cei din anturaj nu-l pot citi fluent. Semnătura de la final este doar un prenume fără nume de familie și misterul identității expeditoarei rămâne neelucidat, pentru că Napoleon nu vorbise niciodată despre ea. Aceste artefacte ale primei iubiri sunt în cele din urmă pierdute sau aruncate de executori care nu le văd valoarea și astfel ultima legătură fizică cu Caroline dispare, lăsând doar ecouri în memoriile pe care Napoleon le dictase și în interpretările celor care încearcă să înțeleagă ce l-a motivat pe acest om extraordinar. Istoricii care studiază viața lui Napoleon se concentrează în general pe campaniile militare și pe deciziile politice, pe alianțele și trădările, pe reformele administrative și pe codurile legale care îi poartă numele. Foarte puțini acordă atenție anilor de formare emoțională sau încearcă să înțeleagă cum experiențele personale timpurii au modelat omul care avea să schimbe cursul istoriei europene. Dar pentru cei care caută mai atent, există indicii că Napoleon însuși considera acești ani timpurii ca fiind cruciali pentru tot ce a urmat, că pierderea lui Caroline nu a fost doar o tristețe romantică minoră, ci o ruptură fundamentală care a reorientat întreaga sa traiectorie emoțională. Există o teorie necomprobată, dar plauzibilă, că Napoleon a fost mereu condus de o nevoie de a compensa pentru sentimentul de pierdere și respingere care datează din acești ani timpurii. Cucerirea Europei poate fi înțeleasă ca o încercare grandioasă de a demonstra valoarea către un public imaginar care include și fata care nu a putut fi cu el, de a deveni atât de important și de inconturnabil, încât nimeni nu va mai putea spune că nu este suficient de bun. Această interpretare psihologică este speculativă
și imposibil de verificat definitiv, dar oferă un cadru pentru înțelegerea energiei aproape maniacale cu care Napoleon urmărea succesul după succeses, niciodată satisfăcut niciodată, considerând că a realizat suficient, întotdeauna împingând spre următoarea victorie, ca și cum ar încerca să umple un vid interior, care nu poate fi umplut prin realizări externe, oricât de impresionante ar fi. Caroline însă își trăiește până la o vârstă înaintată și moare în Bastia în 1834, 13 ani după Napoleon, o viață lungă și aparent normală ca soție de negustor și mamă a mai multor copii. Dacă a urmărit cariera meteorică a fostului ei prieten din tinerețe, este imposibil de știut. Dacă a simțit mândrie sau regret sau o combinație complexă din ambele când citea în ziare despre victoriile generalului Bonaparte devenit împărat, este o întrebare fără răspuns. Nu există nicio evidență că cei doi au comunicat vreodată după scrisoarea mamei lui Napoleon, care anunța căsătoria lui Caroline. Despărțirea lor a fost completă și definitivă, așa cum sunt deseori despărțirile timpurii care apar înaintea vieții adulte să înceapă cu adevărat. Dar poate în nopțile, când nu putea dormi și soțul ei sfărăia lângă ea și casa era liniștită, Caroline se gândea și ea la acele câteva săptămâni din tinerețe când fusese iubită de cineva care avea să devină legendă, când fusese centrul universului pentru un băiat intens cu ochi înfocați și vise imposibile. Poate se întreba ce viață ar fi avut dacă circumstanțele ar fi fost diferite, dacă Napoleon ar fi avut mijloacele să o ceară în căsătorie sau dacă ea ar fi avut curajul să respingă alianța prudentă și să riște totul pentru dragoste. Aceste speculații despre alternative nu duc nicăieri, dar sunt inevitabile pentru orice om care trăiește îndeajuns pentru a privi înapoi la drumurile neapucate ale tinereții. Există o poveste apocrifă care circulă în Corsica generații după moartea ambilor. O poveste care probabil nu este adevărată istoric, dar care conține adevăr emoțional. Conform acestei povești, Napoleon ar fi trimis o ultimă scrisoare lui Caroline din St. Helena chiar înainte de moarte. O scrisoare care nu a ajuns niciodată la destinație din cauza dificultăților de comunicare de pe insula izolată. În această scrisoare imaginară, Napoleon ar fi recunoscut că toate cuceririle și toate gloriile nu au fost suficiente pentru a compensa pierderea ei, că ar schimba totul pentru posibilitatea de a retrăi acele câteva săptămâni când fusese cu adevărat fericit într-un mod simplu și necomplicat. Această scrisoare nu există în realitate. Este o fantezie romantică, creată de corsicanii care doreau să creadă că marele împărat nu uitase niciodată rădăcinile și prima dragoste, dar faptul că povestea a fost inventată și perpetuată spune ceva despre nevoia oamenilor de a umaniza figurile istorice și de a găsi în viețile lor publice ecouri ale dramelor private universale. Adevărul mai banal și mai trist este că Napoleon și Caroline au fost doi tineri care s-au iubit în circumstanțe imposibile și care au fost separați de realitățile pragmatice ale vieții în secolul al XVIII-lea și că această pierdere i-a marcat pe amândoi în moduri pe care nu le-au articulate complet niciodată. Pentru Caroline a fost probabil un regret dulce-amar îngropat sub straturile unei vieți normale, trăite conform așteptărilor sociale. Pentru Napoleon a fost ceva mai complicat și mai formativ, o lecție timpurie despre imposibilitatea de a avea totul, despre necesitatea sacrificiului, despre prețul pe care ambiția îl extrage din viața personală. În anii după moartea lui Napoleon, când Europa încearcă să proceseze moștenirea complexă a acestui om care o perturbase atât de profund, apar diverse încercări de a explica ce l-a motivat, ce l-a făcut să fie capabil de realizări atât de extraordinare, dar și de o cruzime ocazională, care șochează chiar și pentru standardele unei epoci violente. Unii îl văd ca pe un geniu militar, pur ale cărui decizii pot fi analizate strict prin prisma strategiei și tacticii. Alții îl văd ca pe un oportunist politic care a profitat de haosul Revoluției franceze pentru a se ridica de la origini modeste la vârful puterii absolute. Încă alții îl văd ca pe un vizionar care a încercat să reformeze Europa conform principiilor iluministe și care a eșuat din cauza rezistenței conservatorilor
și a propriilor sale excesuri. Dar toate aceste explicații, oricât de sofisticate, ratează ceva esențial dacă ignoră dimensiunea umană personală. Faptul că Napoleon era mai întâi de toate o persoană cu vulnerabilități și dorințe și răni care modelau comportamentul la fel de mult ca inteligența tactică sau ambițiile politice. Prima iubire pierdută nu explică totul despre Napoleon. Ar fi absurd să reducem o viață atât de complexă la un singur episod emoțional din adolescență. Dar nici nu poate fi ignorată complet dacă vrem să înțelegem omul complet, dacă vrem să vedem cum băiatul corsican insecurizat s-a transformat în împăratul încrezător și ce prețuri personale au fost plătite în timpul acestei transformări. Există momente în biografia lui Napoleon care par inexplicabile, dacă îl vezi doar ca pe un calculator rece al propriului interes strategic, momente când acționează împotriva propriilor beneficii aparente, din motive care par să aibă rădăcini emoționale mai adânci. Divorțul de Josephine, de exemplu, deși justificat strategic prin necesitatea unui moștenitor legitim dintr-o alianță prestigioasă, îl devastează emoțional într-un mod care surprinde pe toată lumea. Plânge când îi comunică decizia, ceva complet necaracteristic pentru un om care și-a antrenat întreaga viață să nu arate slăbiciune în public. Această reacție sugerează că divorțul reprezintă pentru el mai mult decât o tranzacție politică, este o repetare a pierderii originale a lui Caroline, încă o dovadă că iubirea trebuie sacrificată pe altarul necesității și durerea este amplificată de faptul că de data aceasta el este cel care face alegerea, nu victima circumstanțelor. În scrisorile private către familia sa după divorțul de Josephine, Napoleon folosește un limbaj care ecoează scrisorile sale din tinerețe despre Caroline. Vorbește despre destinul crud care îl forțează să renunțe la fericire personală pentru îndatoriri mai mari, despre sentimentul de a fi prizonierul propriei poziții sociale. Această paralelă lingvistică nu este probabil coincidentală. Minți lui Napoleon, sub stresul emoțional al divorțului, revine la patternurile formate în primul său episod major de pierdere romantică și găsește alinare în familiaritatea acestei dureri, chiar dacă durerea însăși este devastatoare. Căsătoria cu Marie-Louise de Austria, care urmează divorțului, este încă o demonstrație a modului în care Napoleon aplicase lecțiile învățate din experiența cu Caroline. Cu Marie-Louise nu încearcă nici măcar să pretindă că există dragoste romantică. Relația este definită de la început ca o alianță dinastică fără pretenții sentimentale. Este mai onest într-un fel, dar și mai trist, o mărturisire implicită că a renunțat la căutarea conexiunii autentice și a acceptat că relațiile sale personale vor fi întotdeauna subordonate considerentelor strategice. Marie-Louise îi oferă ceea ce are nevoie funcțional, un moștenitor legitim și o legătură cu cea mai veche dinastie a Europei. Dar conversațiile lor sunt superficiale și formale, nu există intimitatea pe care o avusese cu Josephine și cu siguranță nu există puritatea pe care o experimentase cu Caroline în tinerețe. Fiul născut din această căsătorie, numit Napoleon al II-lea și desemnat regele Romei, devine pentru Napoleon o sursă de bucurie genuină care surprinde pe toți prin intensitatea ei. În prezența copilului, Napoleon se relaxează într-un mod neobișnuit. Joacă cu el pe podea ignorând demnitatea imperială, îi vorbește cu o blândețe pe care nu o arată aproape niciodată altora. Această afecțiune paternală intensă poate fi înțeleasă parțial ca investiție în continuarea dinastiei, dar este mai mult decât atât, este și o încercare de a oferi copilului său călătura emoțională pe care el nu a avut-o, de a-i da certitudinea iubirii necondiționați pe care Napoleon nu a simțit-o suficient în propria copilărie marcată de exil și respingere. În momentele când ține copilul în brațe, Napoleon experimentează poate cea mai apropiată lucru de pace interioară pe care o va cunoaște în viața sa adultă, o pauză temporară de la agitația constantă care îl caracterizează. Dar chiar și această relație paternală este în cele din urmă stricată de circumstanțele politice. Când Napoleon este exilat definitiv după Waterloo și Marie-Louise rămâne în Austria cu copilul, separarea devine permanentă și dureroasă.
Napoleon nu va mai vedea niciodată fiul său după această despărțire și pierderea conexiunii cu copilul adaugă încă un strat la colecția de pierderi care definesc viața sa emoțională. Pe St. Helena vorbește obsesiv despre băiatul său, se întreabă cum crește fără el, dacă va fi învățat să îl urască de către curtea austriacă, care are toate motivele să distorsioneze istoria tatălui său. Această incapacitate de a influența viitorul propriului copil este o formă de neputință care îl chinuiește mai mult decât pierderea puterii politice, pentru că în timp ce puterea politică a fost întotdeauna precară și dependentă de circumstanțe externe, legătura cu propriul copil ar fi trebuit să fie ceva fundamental și inalienabil. În ultimele luni ale vieții, când Napoleon știe că moartea se apropie rapid, instrucțiunile sale pentru fiul său, pe care le dictează, sunt încărcate cu toate lecțiile și regretele acumulate. Îi spune să fie credincios Franței, să nu uite originile corsicane, să fie mai înțelept decât a fost tatăl său în alegerea bătăliilor, să nu sacrifice tot pentru ambiție. Aceste sfaturi sunt în esență o încercare de a transmite înțelepciunea câștigată prin suferință, de a salva copilul său de greșelile pe care le-a făcut el însuși. Dar Napoleon realizează și ironia tragică, că aceste instrucțiuni probabil nu vor ajunge niciodată la destinație sau vor fi filtrate prin intermediari care au propriile lor agende și că chiar dacă ar ajunge, băiatul ar fi prea tânăr să le înțeleagă cu adevărat, așa cum Napoleon însuși nu ar fi înțeles astfel de sfaturi când avea vârsta fiului său. În reflexiile finale despre propria viață, pe care le împătășește cu tovarășii de exil, Napoleon revine în mod repetat la ideea că a fost prizonierul destinului sau al caracterului său sau al circumstanțelor, mereu căutând să externalizeze responsabilitatea pentru alegerile făcute. Dar în momentele de onestitate mai profundă, recunoaște că a avut agenție, că punctele critice ale vieții a avut opțiuni și a ales activ un drum în detrimentul altora. Alegerea de a nu rămâne în Corsica cu Caroline a fost alegerea sa, nimeni nu l-a forțat să plece sau să prioritizeze ambiția peste dragoste. Alegerile ulterioare de a continua campaniile militare când ar fi putut consolida pacea, de a risca totul din nou și din nou când ar fi putut păstra câștigurile deja obținute, acestea au fost și ele decizii active, nu simple răspunsuri la circumstanțe externe. Acceptarea acestei responsabilități personale este în același timp eliberatoare și înfricoșătoare. Înseamnă recunoașterea că viața lui nu a fost o tragedie impusă de forțe externe, ci o construcție rezultată din propriile sale alegeri și că, prin urmare, nu poate blama pe nimeni altcineva pentru rezultate. Dacă ar fi fost pur victima circumstanțelor, ar putea păstra mânia curată împotriva sorții injuste. Dar dacă a fost arhitectul propriului destin, atunci trebuie să accepte că construcția finală reflectă defectele arhitectului la fel de mult ca materialele disponibile. Această realizare vine prea târziu pentru a schimba orice practic, dar oferă cel puțin claritatea înțelegerii. Și Napoleon pare să găsească o oarecare pace în această claritate, chiar dacă este însoțită de regret. Ultimele cuvinte ale lui Napoleon înainte de a pierde conștiința finală sunt famose și disputate. Diferite persoane prezente raportează variante ușor diferite. Unii spun că a șoptit France, armee, tete d'armée, Joséphine, o succesiune de cuvinte care rezumă preocupările sale de-a lungul vieții. Alții raportează că a murmurat ceva în italiana corsicană pe care nu au putut-o înțelege complet. Dar toți sunt de acord că în ultimele ore înainte de moarte, Napoleon a avut delir în care vorbea cu persoane din trecut, purtând conversații cu mama sa moartă, cu frații săi, cu tovarăși din campaniile militare timpurii care căzuseră în bătălie de mult timp. Și cel puțin 2 martori menționează că la un moment dat Napoleon a rostit un nume feminin, pe care nu l-au recunoscut. Nu era Joséphine sau Marie-Louise sau oricare din amantele cunoscute public, ci ceva ce suna ca Caroline sau poate Carlota, rostit cu o tandreșe și o nostalgie care contrastau brusc cu delirul agitat care îl precedase. Este imposibil de știut cu certitudine dacă Napoleon într-adevăr s-a gândit la Caroline în ultimele ore sau dacă martorii au interpretat greșit sau au embellished ulterior,
memoria este nereliabilă, mai ales în momente încărcate emoțional, cum este moartea unei figuri istorice majore. Dar faptul că această poveste a fost raportată independent de mai multe persoane sugerează că ceva s-a întâmplat, că în dizolvarea finală a conștiinței, când toate apărările psihologice se prăbușesc și mintea revine la amintirile cele mai profunde, Napoleon s-a întors cumva la acea primă dragoste care îi marcase reformarea emoțională. Nu este neobișnuit ca oamenii în pragul morții să rememoreze tinerețea mai degrabă decât maturitatea, perioadele când viața era încă plină de posibilități, înainte ca alegerile să fie îngust dramatic opțiunile. Și pentru Napoleon, acea perioadă ar include inevitabil vara, când avea 17 ani și se îndrăgostise de o fată corsicană și credea pentru scurt timp că iubirea ar putea fi suficientă. După moartea lui Napoleon, corpul său este îngropat inițial pe St. Helena, conform dorinței autorităților britanice de a-l ține departe de Franța chiar și în moarte, temându-se că mormântul său ar deveni simbol de raliere pentru bonapartiști. Dar în 1840, aproape 2 decenii mai târziu, rămășițele sunt în sfârșit repatriate în Franța și înhumate cu ceremonie grandioasă la Les Invalides în Paris, unde mormântul său devine într-adevăr un monument național vizitat de milioane. Inventarul obiectelor îngropate cu Napoleon include uniforma specificată, câteva medalii și decorații, un crucifix pe care îl primise de la mamă în copilărie și, conform unor rapoarte controversate și neverificabile complet, o bucată mică de țesătură decolorată, identificată ca o panglică veche, despre care nimeni nu putea explica semnificația. Caroline nu trăiește pentru a vedea repatrierea triumfală a corpului lui Napoleon. Murise cu 6 ani înainte, în obscuritate relativă în Bastia, viața ei lungă, dar neremarcabilă, încheindu-se fără fanfare publice. Este îngropată în cimitirul local al familiei, mormântul marcat de o piatră simplă, care listează numele ei de căsătorie și datele nașterii și morții, fără nicio indicație a conexiunii sale temporare cu cel mai faimos corsican din istorie. Copiii ei probabil nu au știut niciodată despre relația timpurie a mamei lor cu Napoleon, sau dacă au știut, au considerat-o prea irelevantă pentru a merita menționată. În câteva generații, chiar și memoria locală a acestei conexiuni se estompează complet. Și Caroline devine doar încă o corsicană obișnuită a cărei viață nu lasă urme în arhivele istorice. Există o ironie profundă în acest contrast între destinele lor post-mortem, Napoleon, al cărui corp devine relicvă națională și al cărui nume rămâne cunoscut secole mai târziu, versus Caroline, care dispare complet în anonimat. Dar această ironie este exact tipul de rezultat despre care tânărul Napoleon visase și pentru care renunțase la Caroline în primul rând, alegerea gloriei publice cu prețul fericirii private. Acum că ambii sunt morți de mult timp, este dificil să judeci dacă alegerea a meritat. Napoleon a obținut nemurirea în istorie, dar a trăit o viață marcată de singurătate și pierdere, în timp ce Caroline a avut o existență obscură, dar poate mai liniștită și mai împlinită în moduri simple pe care istoria nu le recordează, pentru că nu sunt spectaculoase. Pentru cercetătorii moderni care încearcă să reconstruiască viața emoțională a lui Napoleon, dovezile despre relația cu Caroline sunt frustrante de fragmentare și de ambigue. Există scrisorile netrimise găsite în arhivele personale care sugerează un atașament romantic intens, dar nu numesc explicit destinatara. Există mențiuni în corespondența familială despre Napoleon petrecând mult timp cu o fată neidentificată în timpul permisiilor în Corsica. Există panglica misterioasă, despre care martori au raportat că Napoleon o păstra, dar al cărei proveniență nu este documentată clar. Și există rapoartele indirecte despre cuvintele lui delirante de pe patul de moarte, care ar putea include un nume care sună similar cu Caroline. Toate aceste piese sugerează o poveste, dar nu o demonstrează definitiv, lăsând loc pentru interpretare și speculație. Unii istorici moderni resping complet poveste despre Caroline, considerând-o mit romantic, fără bază factuală solidă. O fantazie creată de naționaliști corsicani care doreau să revendice o conexiune mai profundă cu Napoleon, sau de romantici care voiau să umanizeze figura intimidantă a împăratului.
Alții acceptă că probabil a existat o fată care i-a plăcut lui Napoleon în adolescență, dar consideră că acest fapt are importanță biografică minimală comparativ cu evenimentele politice și militare majore ale vieții sale ulterioare. Încă alții argumentează că prima dragoste are întotdeauna impact formativ profund asupra personalității și că ignorarea acestei dimensiuni înseamnă să ratezi ceva crucial despre motivațiile interioare ale lui Napoleon. Adevărul se află probabil undeva între aceste extreme. Există suficiente dovezi circumstanțiale pentru a sugera că Napoleon a avut într-adevăr o relație romantică timpurie semnificativă cu o fată corsicană, probabil numită Caroline sau ceva similar, care s-a încheiat din cauze pragmatice și care l-a marcat emoțional. Dar datele precise și detaliile sunt pierdute și încercările de a reconstrui această poveste inevitabil implică speculație care umple golurile din evidență. Ceea ce rămâne cert este că Napoleon însuși credea că experiențele sale romantice timpurii au fost formative, că în momentele de introspecție revenie cu mintea la perioada tinereții și că purta cu el regrete despre drumuri neapucate care implică relații personale sacrificate pentru ambiție. În cultura populară modernă, povestea primei iubiri a lui Napoleon a fost romantizată și embellished în diverse moduri. Filme și romane și piese de teatru care iau nucleul factual ambigu și construiesc în jurul lui narațiuni dramatice complete, cu dialoguri inventate și scene ficționalizate. Aceste reprezentări artistice nu sunt istorie serioasă, dar servesc o funcție culturală importantă, fac accesibilă figura istorică intimidantă, transformând-o în persoană recognizabilă care experimentează emoții universale precum iubirea și pierderea. Pentru auditoriul modern care nu își poate imagina să comande armate sau să guverneze imperii, poveștile de dragoste pierdută sunt mult mai relatable și oferă un punct de intrare emoțional în epoca și personajul. Dar dincolo de utilitățile pedagogice sau de entertainment value, întrebarea fundamentală rămâne: cât de mult contează prima dragoste pierdută în explicarea vieții ulterioare a lui Napoleon? Există argumentul determinist că experiențele timpurii fundamentale modelează irevocabil personalitatea și că înțelegerea băiatului corsican îndrăgostit este cheia pentru înțelegerea împăratului francez. Există argumentul opus că oamenii sunt capabili de transformare profundă și că Napoleon la 50 de ani avea foarte puțin comun cu Napoleon la 17 ani, dincolo de continuitatea biologică. Realitatea este probabil că ambele perspective conțin adevăr. Personalitatea umană este simultan persistentă în anumite aspecte fundamentale și maleabilă în răspuns la experiențe și circumstanțe noi. Napoleon, la sfârșitul vieții, nu mai era în niciun sens băiatul romantic, care credea că dragostea pentru Caroline ar putea fi fundația unei vieți fericite. Devenise cineva mult mai complicat și mai damaged și mai conștient de costurile pe care ambiția le extrage. Dar nici nu se transformase în robot strategic, lipsit de sentimente, așa cum unii critici l-au portretizat, rămăsese capabil de emoție profundă și de regret și de nostalgie pentru posibilități pierdute. Tensiunea între aceste două aspecte ale personalității sale, calculatorul rece și omul care simte profund, nu s-a rezolvat niciodată complet. Și poate că tocmai această tensiune nerezolvată a fost sursa energiei extraordinare care l-a propulsat la realizări atât de remarcabile și la excese atât de devastatoare. Când ne gândim astăzi la Napoleon, imaginea dominantă este de obicei imperială. Omul în uniformă elaborate pozând pentru portrete oficiale cu mâna bagată în vestă, în gestul său iconic, comandantul pe câmpul de bătălie inspirând tropele prin pura forță a prezenței, legislatorul reformând sistemele juridice ale Franței, diplomaticul redesenând harta Europei după voința sa. Aceste imagini sunt reale și importante și capturează dimensiuni esențiale ale realizărilor sale. Dar dacă privim doar aceste imagini publice, ratăm complet băiatul vulnerabil, care a plâns în secret când a primit vestea că Caroline se căsătorește cu altcineva, omul care a păstrat o panglică decolorată ani de zile ca relicvă a unui viitor alternativ,
Prizonierul de pe Saint Helena, care vorbea cu nostalgie despre Corsica, nu ca să despre insulă geografică, ci despre o stare de inocență pierdută. În final, povestea lui Napoleon și Caroline nu este doar despre doi indivizi specifici, ci despre tensiunea universală între dragoste și ambiție, între nevoia de conexiune și dorința de realizare, între viața privată trăită în intimitate și viața publică dedicată marilor proiecte. Această tensiune există în diferite grade pentru orice persoană care aspiră la ceva mai mult decât existența pur domestică și exemplul extrem al lui Napoleon iluminează dinamica în forma sa cea mai pură și mai tragică. Nu trebuie să concheri Europa pentru a înțelege dilema fundamentală. Orice alegere de a prioritiza cariera peste relații sau ambiția peste stabilitate implică microversiuni ale aceleiași compromisuri pe care Napoleon a făcut-o în mod spectacular. Și poate aceasta este lecția durabilă a poveștii. Nu un răspuns definitiv despre ce alegere este corectă, ci o ilustrare a costurilor inevitabile ale oricărei alegeri. Napoleon a ales gloria și a plătit prețul în singurătate și regret. Caroline a ales siguranța și probabil a plătit propriul preț în visuri neîmplinite și întrebări despre ce ar fi putut fi. Nu există un verdict final despre care dintre ei a ales mai înțelept, pentru că criteriile înțelepciunii diferă fundamental în funcție de ce valorezi cel mai mult. Istoria păstrează memoria lui Napoleon și nu pe a lui Caroline, dar aceasta nu înseamnă că viața lui a fost obiectiv mai valoroasă sau mai împlinită. Înseamnă doar că criteriile istoriei privilegiază impactul public peste satisfacția privată. Pentru corsicanii care trăiesc astăzi pe insulă și care privesc statuile lui Napoleon în piețele publice din Ajaccio și Bastia, există mândrie pentru fiul lor cel mai faimos, dar și o conștientizare a prețului pe care l-a plătit pentru a deveni această figură monumentală. Poveștile locale, fie ele exacte istoric sau nu, păstrează memoria unui Napoleon mai uman decât cel din cărțile de istorie, un băiat care a iubit insula și a fost nevoit să plece, care s-a îndrăgostit și a pierdut, care a purtat cicatrice emoționale ascunse sub uniforma imperială. Aceste povești completează narațiunea istorică oficială, nu prin a o contrazice, ci prin a adăuga dimensiuni pe care documentele oficiale nu le pot capta, dimensiunea afectivă a experienței umane care transcende datele și evenimentele factuale. Și astfel, povestea lui Napoleon și Caroline persistă, nu ca istorie documentată definitiv, ci ca mit necesar, o narațiune care ne ajută să înțelegem că în spatele oricăror realizări publice spectaculoase există întotdeauna o poveste privată mai complexă de sacrificii și pierderi, de drumuri alese și drumuri respinse, de momente când viitorul părea deschis și liber doar pentru a se îngusta treptat, până când rămâne doar un singur drum posibil, sau cel puțin doar un drum pe care îl poți percepe ca posibil. Napoleon a trăit acel drum unic până la sfârșit și a devenit legendă, dar în nopțile când vântul bătea pe Saint Helena și marea se auzea lovindu-se de stâncile din jur, poate că închidea ochii și voia ca lucrurile să fi fost diferite, ca să fi avut curajul sau înțelepciunea de a alege altfel când încă exista alegere. Wow, ce călătorie emoțională, nu-i așa? Dacă această poveste ți-a atins sufletul așa cum mi l-a atins și mie, am nevoie să faci 3 lucruri. Chiar acum, 1. Abonează-te la canal. Avem 10 de povești secrete ca aceasta care te așteaptă. 2. Dă like. Asta ajută enorm ca algoritmul să arate acest videoclip și altor oameni. 3. Scrie în comentarii. Ce parte din poveste te-a emoționat cel mai mult? A făcut Caroline alegerea corectă? Ar fi trebuit Napoleon să rămână în Corsica?